Cansa Taiman Valentin și eu am venit aici în acest complex pentru că mie îmi plac foarte mult activitățile de aici. Eu parcurg informatica, chineza, engleza care am absolvit-o, kinetoterapie, diverse lucruri și îmi place acest complex deoarece are ceva special în care, nu știu, ne reprezintă pe toți, pe toți oamenii din sectorul 2. Foarte mult, deoarece sunt și mulți copii care m-am prietenit foarte bine cu ei. Fiind din sectorul 2 și locuind în apropierea centrului, este foarte important să vină la centru și să practice un sport. A fost la karate, acum la informatică, a fost și la engleză. Pentru noi a fost foarte bun acest centru și este în continuare. Aceste cursuri care sunt gratuite, plătite de primărie, bineînțeles și noi suntem membrii sectorului 2. Sunteți foarte nerăbdători și asta este foarte bine pentru voi. Dragi copii, la festivitatea de astăzi de înmânarea diplomelor pentru modulul pe care l-ați absolvit fiecare, avem prezenți în mijlocul nostru invitații de seamă pe care voi deja îi cunoașteți, suntem prieteni, domnul primar Nicolae Ionțanu, doamna director ajunct din cadrul Direcției Generale de Protecție a Copilului, Claudia Uzun, doamna Marinela Buntu, președinta Asociației Tenis Copii. Este prezentă și doamna Mariana Georgescu, director executiv la Direcția Calitate, Comunicare, Relații Internaționale din cadrul Primăriei Sectorului 2. Și domnul general de brigadă, Vasile Giornei. Ați absolvit cu note foarte bune, calificative, foarte bune și bine și foarte bine, ceea ce înseamnă note mari. Și asta este o garanție că voi ați încheiat și ați parcurs și ați știut și ați reținut tot ce vi s-a predat în cadrul acestor module ale țării noastre. Noi vrem să fie acest complex și toate celelalte ale primăriei sectorului 2 un model pentru toți copiii și adulții din țară. Bineînțeles că alături de voi fac și părinții voștri niște eforturi, dar tot ce se face aici în complexul Sfântul Pantelimon, la Sfânta Maria pentru copii și la celelalte centre și cluburi ale primăriei sectorului 2, sunt cursuri și activități oferite gratuit de primăria sectorului 2. Bine ați venit și mă bucur din toată inima. Cred că și părinții, când au văzut filmulețele, s-au bucurat și s-au și amuzat în același timp. Lucruri foarte frumoase, nu, copii? Da! Bravo, bravo! Noi avem 7 centre în sectorul 2. Este o foarte mare presiune, numai aici, la Sfântul Pantelimon, unde suntem, sunt peste 14.000 de membri. Pentru copii, oferim pentru ei o alternativă pe care alți copii nu o au. Și anume de a învăța limbi străine, de a se perfecționa în domeniul informaticii, dincolo de ceea ce fac ei în școală. Limba engleză se face în mod frecvent în toate unitățile de învățământ, dar limba chineză, limba arabă mai puțin. Și atunci copiii care sunt la aceste limbi străine au un pașaport gratuit în buzunar. Vor trece prin viață mult mai ușor, pentru că vor ști limbi care sunt oarecum exotice pentru noi și sunt și destul de greu de învățat și nici nu ai posibilitatea să le înveți pentru că sunt foarte scumpe ca atare și nici cadre de specialitate prea multe nu sunt pe aceste domenii. Acești copii care vor învăța și învață limbi străine vor fi mâine, poi mâine, ambasadorii noștri în aceste țări. Eu aș vrea să-i fericit pe copii pentru că aici, în centrele noastre, nu vin obligat să învețe. Vin să învețe de plăcere, vin să învețe cu plăcere și sigur că o contribuție importantă o au și profesorii, dascălii care se ocupă de ei și invit să vină lângă mine. Domnul Peca, doamna profesor, a să-i aplaudăm pentru că merită toate aplauzele noastre. Vă mulțumesc pentru aplauze pentru că domnii profesori fac lucrul acesta cu sufletul. Adică pun foarte mult suflet în ceea ce fac. Și aici copiii se simt bine,
copiii am văzut că iubesc foarte mult pe profesor. Vedeți ce echipă puternică și doamnele s-au îmbrăcat foarte frumos ca să vă primească, dragi copii, iată, într-o atmosferă de asta elegantă, frumoasă. Este un respect deosebit pe care, iată, dascării, profesorii noștri îl au față de voi, dragi copii. De aceea vreau să vă felicit din toată inima și să vă aplaud pentru acest efort pe care îl faceți. Învățați pe lângă ceea ce faceți la școală, veniți aici în centrele noastre și învățați diverse, limbi străine, informatică și așa mai departe. Este un lucru extraordinar și o să vă ajute foarte mult în viață. Acesta dorim să fie contribuția noastră la primărie pentru copiii sectorului nostru și în același timp ne bucurăm de faptul că întotdeauna, în toate în centrele noastre, copiii sunt în siguranță, iar părinții, de asemenea, sunt siguri că venind aici, îi știu în siguranță. Asta Bună ziua, numele meu este Mihai Peca, sunt profesor de informatică în cadrul complexului Sfântul Pantelimon. Astăzi am participat la festivitatea de mânare a diplomelor pentru copiii ce au terminat unul dintre modulele de informatică sau întregul curs. Curs ce se adresează copiilor începând cu vârste de 7 ani și terminând cu 17 ani. Curs care îi ajută atât în ziua, în fiecare zi, cât și la școală și de la care ne dorim ca ei să fie îndreptați spre o carieră, de ce nu în informatică, și în plan, și pe plan național, dar și pe plan internațional. Diplomele de jos! Nou an școlar în sectorul 2 începe sub cele mai bune auspicii, pentru că iată astăzi mai bine de 1200 de copii au primit diplome de absolvire pentru diverse cursuri care se organizează și se desfășoară în centrele și complexele pentru activități educative din sectorul 2. Este vorba de limbi străine, cum ar fi limba engleză, limba chineză, limba arabă, informatică, cursuri de informatică în laboratoare ultramoderne și de asemenea și alte activități importante care, iată, s-au desfășurat pe tot parcursul verii, iar acum copiii au primit diplome pentru absolvire. Sunt copii care învață foarte bine, sunt foarte silitori, sunt foarte harnici și eu aș vrea să apreciez acest efort pe care îl fac ei, ca dincolo de ceea ce fac la școală, vin și învață de plăcere, vin și învață cu plăcere în toate aceste centre. Îi felicit de asemenea pe părinți care îndrumă pe copii să vină să se învețe, îi sprijină și îi stimulează să vină să-l facă lucruri de asemenea foarte bune. Sunteți viitori și părinții cu siguranță sunt mândri de voi și noi la fel suntem mândri cu voi. Da? Felicitări și vă doresc o dupamiază cât mai plăcută. Felicitări, copii! Bravo! Felicitări! Felicitări! Bravo, copii! Felicitări! ثمانية أدخل فصلي
تسعة أدخل أبدأ درسي عشرة ألعب وأجري Maria 的海边很好，我和我家里的人也去过一个星期。我也去过，比赛参加了比赛，叫阿杜妈妈呀比赛。Under my head, and I give you a slice of bacon. And when I bake, and I'll give you a cake, if I'm not mistaken.Că ați reușit ca și copiii să treceți de un modul de cursuri ca la școală, cu calificative, cu prezență la ore, pentru că aceasta este dorința domnului primar ca dumneavoastră să cunoașteți toate noutățile, toate informațiile despre aceste discipline. Aș dori să vă spun că în momentul când am accesat aceste activități, mi-am schimbat și modul de viață și modul de gândire. În primul rând, a devenit o preocupare constantă să particip la aceste activități datorită exigenței impuse din momentul scrierii. A fost prima condiție. A doua problemă a fost aceea că în preocupările mele zilnice, o bucată, o porțiune limitată de timp, am acordat-o pregătirii și nu unei prezențe formale, fizice, la aceste cursuri. Al treilea lucru a fost atmosfera găsită în acest centru, amabilitatea, disponibilitatea totală, înțelegerea pe care profesorii ne-au acordat-o, în așa fel încât să ne capaciteze, să ne apropie și, aș spune eu, să ne formeze un alt microcolectiv, o altă mică familie. Dincolo de familia propriu-zisă, dincolo de colegii de serviciu, această nouă colectivitate care mi-a fost creată, cel puțin în cazul meu, a fost benefică. Vreau să vă spun că această mică familie de la Complexul Pantelimon înseamnă foarte mult pentru mine și mă voi strădui să vin și în afara orelor, numai pentru a vedea Complexul și am reaminti plăcerea de a fi din nou pe băncile școlii cu aceeași mândrie și satisfacție pe care am avut-o la începutul fiecărui an școlar. Mă simt totuși elev în vastul domeniu de cunoaștere a tot ceea ce e frumos și bun în această viață. Vă mulțumesc! Am calculator de 5-6-10 ani pentru băiatul meu. Niciodată nu l-am deschis, nu am fost curios, dar vă mulțumesc încă o dată că am avut norocul și privilegiul să intru în această știință. Mulțumesc frumos, pentru mine cursul a fost foarte bun și educativ, să rămână. Este de la Clubul Înțelepților, doamna profesoară, de limba română, să vedem ce spune și de informatică. Calculatoarele sunt cam obosite și ne fac 9 zile fripte. Pe Facebook scrie, comentează. Păi, răspunsurile cam trenează. N-am putea și noi să fim în ton cu cei din Pantelimon. Vă mulțumesc! So, we thank you very much indeed, once again, Mr. Onzano, for all you have done for us. Vreau să mulțumesc profesorilor noștri, Monica Anastasiu, domnul primar, pentru această oportunitate de a avea acest centru și aceste posibilități de a învăța într-un mediu
curat, elegant, cu cea mai bună tehnologie. Eu am fost plecat prin afară, am trăit și în Suedia și mi-am dorit ca și în țara mea să am cea mai bună educație, să am cele mai bune posibilități. M-am întors aici ca să spun oamenilor că există o altă civilizație, o altă lume în lumea noastră. Vreau să vă spun că la început am ajuns la timp la cursuri, dar după aia mi-a fost mai greu pentru că am fost mutat în provincie. Deci eu am făcut naveta ca să reușesc să termin ultimul modul. Dar cu toate astea, ambiția mă rog. Bună dimineața, mă numesc Elena Năstase și sunt de la Centrul Ion Creangă. În primul rând, mulțumesc că mi-ați dat această posibilitate de a participa la asemenea cursuri, având în vedere situația mea de persoană cu dizabilități, ceea ce presupune oarecum accesul mai dificil și la mijloacele de transport și asta presupune că nu pot să mă deplasez la cursuri. Mulțumesc personalului de la Centrul Ion Creangă, care este extraordinar, drăguț, amabil și călduros. Mulțumesc domnilor profesori care au reușit să mă ajute să înțeleg și să-mi placă să fac aceste lucruri. Să vă spun ce înseamnă pentru mine acest lucru. În primul rând înseamnă o evadare din monotonie, tocmai din lipsa accesului la mijloacele de transport. Înseamnă o adâncire a cunoștințelor, ceea ce mi se pare extraordinar. Atât am avut de spus, vă mulțumesc că ne-ați dat asemenea posibilități, mai ales nouă celor cu dizabilități. Asta înseamnă socializare, asta înseamnă ieșirea din, nu știu, din lumea aceasta care ți se pare tristă câteodată. Vă mulțumesc! Bună dimineața și bine ați venit! Ne bucurăm de această întâlnire, chiar dacă este oarecum matinală. Iată, sala este arhiplină, cu oameni meritoși, cu oameni harnici, cu oameni care doresc să-și perfecționeze cunoștințele în domenii absolut necesare și foarte, foarte frumoase. Noi și ieri și astăzi, ieri am oferit diplome pentru 835 de copii, copii care au urmat cursuri la toate centrele noastre. Avem 7 centre în sectorul 2 și tocmai le-am făcut pentru a asigura oferi anumite oportunități pentru oameni care doresc să facă și altceva. Și, cum foarte bine s-a spus aici, să evadeze din cotidianul preocupărilor și să aibă posibilitatea să facă lucruri frumoase care să, sigur, să le îmbunătățească, să le înfrumusețeze orele din zilele respective. Este un lucru minunat și mă bucur că am avut această inițiativă acum câțiva ani de zile să înființăm aceste centre. Avem astăzi vom numărat diplomele pentru adulți și vreau să le mulțumesc profesorilor și dascălor care s-au ocupat de acest lucru și oamenii care chiar cu suflet și modul în care dumneavoastră i-ați apreciat relevă foarte exact ceea ce s-a întâmplat. Sunt oameni sufletiști, oameni pricepuți care, iată, ne inițiază în tainele un univers extraordinar.